Ce-am la tine? Eu nu te chesei. Eu nu te chesei. Unde sunteți, mă? Pentru că vreau un lațe. La mine. La... Păi ia-o, ia-l. Stai. Stai. Îi pun în... Încearcă cu celălalt. Dă-i Ei, drumul. lăsa grea. E pe achea? Dă-i jos. Da. Încet așa. Dă-i drumul jos, mama, încet, încet, încet. Dă-i drumul jos. Dă-i drumul. Așa, bravo. Pe asta? Da, ia, ia. Of, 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 of. Vai, ce ți-și pești tu acolo. Nu-l trage de coadă, mama. Încet. Ah.